Și astăzi vreau să vă dau o întrebare înainte să începem jocul ăsta. Dacă intrat... Bun, știm toți că pe Roblox și în mai multe jocuri există un anumit joc numit RP, adică să faci roleplay, nu? Adică există România roleplay, există, nu știu, Germania roleplay, există și chiar Rusia RP în Roblox sau în mai multe jocuri. Da, ideea este cu o întrebare. Dacă intri într-un joc din ăsta care lumea este rusă sau, nu știu, germană, de ce trebuie să intri în jocul respectiv să obligi lumea să-ți vorbească în engleză dacă acolo scrie Rusia RP? Da, astăzi vorbesc despre o situație reală. Aici e doar mai mult așa din început să vă dau și așa, să vă dați și voi părerea despre inteligența acelei persoane. Adică nu poți să înțelegi de duci într-un joc cu Rusia RP să rogi lumea. Și da, dacă v-ați dat seama cine intelectual este Alex Zăgeata Albastră, bă, nu poți să înțepi pe copilul ăsta niciodată, nu se lasă niciodată, nici în prezent nu se lasă, bă, copilul ăsta are o problemă mentală serioasă. Ideea este că, da, s-a dus eu m-am jucat, dacă nu știți, eu m-am jucat foarte mult jocurile astea cu Rusia RP, nu m-am jucat așa de mult în prezent pentru că sunt foarte aglomerate, au foarte multe chestii în ele și telefonul meu nu poate să le genereze, adică să le mai poate susține, că are foarte multe entități și multe chestii în ele. De asta nici nu mă pot juca pentru că merge foarte lăguit. Jocul ăsta cumva nu merge. Bun, care e treaba? Ideea este că copilul, eu când mă jucam Rusia RP, era un joc tot așa în timpul iernii, un copilul ăsta a intrat peste mine, jucam jocul Rusia RP, am jucat pe canalul ăsta un joc, este tot de genul. Eu când mă jucam copilul a intrat pe mine și el cum nu știe limba, nici nu știe, de fapt fără spărări că să vă zic, dar nici limba lui maternă nu știe, hai că să zic așa. Și bă, copilul obliga lumea să vorbească în engleză și să vedeți marea maraton ce s-a întâmplat. Aia s-au enervat că au văzut că ăsta e cumva cu engleza și cumva se simțeau jigniți, că cumva îi obliga să vorbească în engleză. L-au luat în jurări. Cum ăla nu știe limba? Eu zis, Idi e băat. Și o să vă lăs pe voi în chat sau în comentarii să vă dați seama ce o zis. Deci avem poșta. Da, prea intelectual copilul, eu nu aș face chestia asta, nu aș recomanda nimănui. Adică înțeleg că și engleza este o limbă folosită, dar ce scrie undeva Rusia RP și undeva scrie că bă, este un joc despre o anumită țară și te folosești limba lor, nu e de recomandat treaba asta și mai mult îți iei șuturi în jurul lumea. Deci, nu zic de răutate, dar dacă nu știi o limbă, bă, nu te băga în treaba respectivă. Nu arăți tu cât de engleză, cât de bun ești tu, că pe realitate ești doar varză. Asta e cam asta de zis. E că nu știi o chestie, dacă nu știți o chestie, bă, nu vă băgați, pur și simplu. Eu m-am jucat jocul ăsta acum 2 ani și cumva am vrut să mai joc pentru că cumva au trecut 2 ani și am vrut să mai facem așa din ce să mai plată în joc. Nu prea multe. Văd că mișto bradus așa cu strapelul rus, mișto. Știu că era o casă de aici care făceam rost de o sabie și omoram toți playerii. Nu știu că era ceva. Da. Tripaloschi. Adică 3 dungi. Dacă cei care nu știți, înseamnă 3 dungi muzica respectivă. Aici avem și ucranieni sau belaruși. Aici contează mai mult din ce zonă se află persoana respectivă. Știu că în apartamentul ăsta era un... da. Oho, vodka. Ce-i? Nu cred că e altul. Cred că e vodka de la ei. Ia. Și? Nu. Deci ce trebuie să cumpăr? Uite. Uite, am și elicopter. Deci asta n-am luat-o data trecută. Pâine cu salam. Tartină, adică mie nu prea sunt fan la tartină, dar s-o luat pâine cu salam. În fine. Cum vă e părerea despre Alex Zăgeata Albastră? Ideea este că el în videoclipurile lui își arată perfecțiune, adică arată că e de perfect, dar că bă, Alex Zăgeata Albastră nu prea ești. Nici în viața reală. Că se duci la poarta omului, bă, știți ce a făcut copilul ăsta să vă înțelege și făcii bolnavi omul ăsta? S-a dus la ușa, s-a dus la poarta lui Andrei Comunisu sau Samurai, care ăștia sunt veri cumva. Ăsta cum nu înțelege limba română, că bă, odată și nu mai vrei să fim prieteni cu o anumită persoană, bă, nu ai cum să obligi, nu ne poți obliga. Ăsta cumva face căcaturi acum ca să te enerveze cât mai mult și să vadă reacții. N-ai cotro cu proștii. Băbușca!
Бабка. Вот она мне и рассказала. Și coți băbușa pe mijlocul drumului, ok. Чего? Чего? Porsche. Ok. Nu mă duc în magazinul ăsta. Țin minte că mi-am luat drept de autor acolo. Producti. Это первый человек в mире, который имеет суперспособность. Da, eu plec, am auzit muzica aici. Nu, e o muzică care e de Crăciun, magazinul ăla care e acolo. E un fel de muzică care mi-a luat drept de autor. Mi-a adus aminte acum 2 ani că mă duse și am avut drept de autor și de asta nu vreau să mai am. Și că ce e o școală, uite, pe Vladimir Lenin, Vladimirski Lenin. Nu știu dacă mai avea, asta chiar nu m-am interesat încât, dacă avea un alt nume. Asta n-are 3 Paloschi, nu, n-are 3 dunici. Sunt player pe aici? Minut 10, 15, minut 5, 10, 4, 5. Știu că erau și de ăștia școlari care de băteau. Minut 5, 10, 4, 5. Minut 10, 15, Ok. Mai ia școală. Ia. Давно, блин, пришлите, то другое сделайте. Aaa. Напишите, выходные, блин, у меня были. Я прихожу, что мне никто не Ce готов. fac ăștia aici? Я здесь 4 легла, 5 встала, и прихожу, Bă, никто dar не ce tare готов. țăpa asta. Как мне на вас Acolo, реагировать? ia, A, O, U, E, N, M, L, R, I, un Y. E cracă, este așa, B, V, G, D, J, Z, Ia, Io, Iu, I, P, F, C, T, Ș, S, nu, S, H, H, da, H, S, și Ș. Nu pot să citesc ca să vă zic ce tare țipă. Bine zis, așa am și o profesor din ăștia, am avut. Mai ales la geografie, eram ascultat la fiecare oră care o avem. Deci eu, sincer, m-a depășit clasa 8-a. Vă pot zice că cine e în clasa 8-a, mult noroc. M-a depășit în clasa aia. E un stres așa de mare, pentru că nici nu știi la ce liceu o să dai, nici nu știi ce, dacă o să dai, cum o să fie rezultatele la examenul ăla obosit. Și tineri, e foarte stresant momentul. Deci nu-i prea plăcut. Na. Pot zic că am avut experiența și nu a fost plăcut. Mulți profesori nici nu înțeleg limba română, că tu ai pur și simplu ai un examen care nu înțeleg. Minut 10, 15, minut 5, 10, 5. Sincer, ești la oraș, numai babe de asta care de bârfesc sunt. Minut 10, 15, minut 5, 10, 5. Si, bă, deci, frate, deci, numai din astea care faci o chestie și te bârfesc. Ăla că ca la oraș, aproape, numai că, uite, mamă, blocurile, astea cam par noi, nu părea par vechi. Mai bine zis, sunt doar niște poze, da? De ce s-ar vine înghețată Plavița Morojeni? Plavița Morojeni, dar ce să vinde, mă, înghețat în timpul iernii? Autobuzul, de vin și autobuzul. Au, mamă, industrie. Băi, să luăm la elicopterul ăsta. M-a teleportat înapoi aici. Nu știu dacă e ok. Bă, s-abia să pot să bat playerii. Asta, da. Ca să o bat în pasă cu în chineză. Gata. Ha, gata, mergi să bați playerii. Ce treabă. Poți să bați, deci efectiv duci la apartamentul ăla din față și gata, frate. Dar cât NPC-uri, bă, ăștia și ăștia cred că formează foarte mult. Unchiul. Nu cred că Dia, cred că are altfel denumirea. Înseamnă unchi. Ok. Multe NPC-uri pe aici. Nu parcă mergea elicopterul. Stai că m-am jucat eu pe era pe calculator. Стоит, вот она мне и рассказала. Adidas. Это не шаг. Da, relativ jocul, doar e de plimbat, am jucat jocul ăsta acum 2 ani. Ce-i? E școala aia. Ce țăpa, NPC-ul ăla, da, bine zis, bă. Cam simulează foarte bine partea asta cu profesorii comuniști. Na, asta e viața. Școala este un fel de masacru așa mental. Te obosești total. Da, n-ai cotru.
Ideea e că sunt destul de mulți ucranieni ce am văzut. Era una care scria în ucranian. Bine, nu pot să identific foarte ușor dacă e ucraniană sau belarusă, asta e treaba. Nu pot zic că sunt și la cam diferite, au niște chestii în plus doar, ambele. Magnat. Ok, Magnat nu mă bag. Că în magazinul ăla, că sonă muzica și nu vreau drept autor, sincer. Uite-l pe unchi. Dar ce boră, știi, cine? Unde au făcut rostul ăsta sunetele astea de boră? Doamne, dar sună așa de scârbos acolo. De grețos, de fapt. Ia, să mă urc eu pe o clădire din asta. Să nu mă lasă, că e un perete invizibil. Eram sigur. E scriptat, e scriptat. Unde las te urci? Bă, dar ce scăr... Nu, hai, eu mă dau departe de la. Bă, câți din ăștia care zborăsc aici? Всегда начаться. Da, în rest jocul e cam ăsta. Hai să mă duc aici să termin episodul. Da. Aș vrea foarte mult părerea voastră în comentarii, să vă dați părerea despre inteligența lui Alex Săgeata Albastră. De a pune niște oameni să-ți vorbească în limba în engleză, dar acolo scrie râpă și or și simplu, sincer, nimic nu l-a pus să vină, intre pe mine și să mă, adică intră în joc care mă joc. Și pe aia tot el să plânge că nu știe limba. Na, n-ai încotro cu proștii ăștia. Tot ei de fac demnii romă, dar habar n-am că n-au nicio adevăr pe aici. E doar prost copilul. Eu nu pot să mă înțeleg cu mintea lui. Mă depășește și pe mine mental toate treburile care le face. Nici chestia asta cu poarta care au făcut-o lui Andrei Comunistul sau Andrei așa, pe mine mă depășește. Dar tâmpenia asta, totul pentru ce? Și cu Radu Hitler, n-ai ce să-i faci. Oamenii sunt proști. De-aia peste proști în viață. Asta e. Cam atât pe acest episod. V-am lăsat. Pa, pa!